momente când vrem să ne afirmăm, să fim aplaudați, să fim importanți, să fim apreciați, să avem statui, medalii, onoare, să primim aplauzele altora, să fim recunoscuți de către ceilalți că avem una sau avem alta, calități, bunuri, atribute și așa mai departe. Toate acestea sunt învățate, nu sunt naturale, nu sunt native, le învățăm de la ceilalți și cu cât mai mult le creștem, cu atât mai mult suntem primiți în societate, suntem acceptați de către ceilalți, suntem adunați într-o masă de oameni unde avem ceva de primit, pentru că avem aceste așteptări și suntem în continuă căutare de a primi toate aceste lucruri din exterior. Mergem și ne oferim dispoziția, timpul, energia, resursele ca să așteptăm să ni se dea acestea. Ce vreau în acest video este să ne însănătoșim și să eliminăm această atitudine nenaturală prin care ne-am dobândit vanitatea, am dobândit importanța, egoul, mândria și ne-am îndepărtat de smerenie, de simplitate, de a noastră bunătate interioară. Și de ce vreau să fac lucrul ăsta? Pentru că am văzut la mulți dintre semenii mei, inclusiv în mine, această atitudine care nu ne face bine. Despre ce este vorba în acest video? Să-i dăm drumul! Înțelepții mei, prieteni, bucuria mea este mare să văd că putem să ne vindecăm, să ne recuperăm de această atitudine malefică dobândită prin imitație comportamentală de la ceilalți și să ne apucăm de însănătoșirea interiorului nostru, care poate să aibă darul divin de a se dezvolta armonios pe această planetă frumoasă pe care trăim. Deviația rațiunii, mulți oameni o trăiesc și, din păcate, deviația înseamnă că a plecat viața din rațiune. Suntem îndepărtați de la o logică sănătoasă, de la un factor critic sănătos, de la lua lucrurile așa cum sunt ele și a fi obiectivi, de a avea merite obiective cu ceea ce se întâmplă în fața noastră. Ce vreau este să lucrăm cu aceste atitudini de mândrie și să le îndepărtăm din noi, pentru că nu ne fac bine părții noastre sufletești. Și de asta am zis să vin cu prima idee despre cum putem să ne armonizăm înăuntru nostru și să ne vindecăm în practica noastră interioară. Avem, sau poți să ai, și eu am uneori, poate mai mult, măcar o zi pe săptămână în care nu cer nimic. Îmi fac această zi tocmai ca să caut, să văd ce primesc, ce vine, cum întâmpin, cum gestionez ce este în afara mea și în fața mea și cum primesc realitatea. Dacă tot timpul o să merg să cer, să am așteptări, să mă îndepărtez de ceea ce e natural să fie în afara mea, tot timpul vine ego-ul meu care vrea să se întâmple cum vreau eu, vreau să fie cum îmi doresc, vreau să fie cum am fost obișnuit, cum știu că este confortabil. Iar când vreau să mă îndepărtez de ego, am nevoie să ajung să cer mai puțin și să înfăptuiesc mai mult. Am nevoie să vorbesc mai puțin și să înfăptuiesc mai mult. Am nevoie să ascult mai mult și să înfăptuiesc pe cât ascult. De asta, atunci când, măcar o zi pe săptămână, pot să nu cer de la șef, să nu cer de la familie, de la prieteni, de la copii, de la ceilalți să-mi dea ceva și doar să caut să văd ce vine, ce e natural să vină către mine. Ei bine, ca să vedem când avem noi mândrie, când avem noi ego, când avem vanitate, este pe măsură ce cerem, pe măsură ce avem așteptări, pe măsură ce ne băgăm în seamă, pe măsură ce vorbim fără să fim întrebați, pe măsură ce vrem să dobândim de la ceilalți ceea ce au ei mai mult și să ne dea și nouă, ne dorim să creștem toate aceste atitudini înăuntru încât să ne simțim bine, ca și cum ceva ne lipsește. Ei bine, ego-ul este cel care se promovează din noi către afară și cere să facem comportamente prin care să fim primiți, acceptați, remunerați și aplaudați. Și de asta e ok să facem lucrurile astea într-un mediu social în care vrem să ne afirmăm dacă într-adevăr avem ceva puternic sau
o cunoaștere anume, o înțelegere anume, o condiție, o muncă anume care să ne dea, să facă un sens din viața noastră. Dacă suntem în asemenea ipostază, este bine să ne autopromovăm într-un grad de simplitate naturală și să vorbim cu ceilalți ca și cum vorbim și cu noi înșine, prin aceeași manieră de armonie. Astfel, ajungem la punctul 2, la a doua idee. Ce vreau este să lucrăm să facem ceea ce spunem, să urmăm ceea ce spunem și să înfăptuim din ce în ce mai mult și să vorbim din ce în ce mai puțin. Dacă facem ceea ce spunem și dacă spunem și facem, atunci este o congruență, este o stare naturală de a fi, de a reuși să ne adunăm în noi înșine. Dacă nu facem lucrurile astea și spunem una și facem alta, atunci, din păcate, deviem de la traseul nostru, pentru că ego-ul se infiltrează acolo unde spunem una și facem alta. Ego-ul se duce acolo pentru că suntem cu vorba mare, cu gura mare, ne afirmăm și nu reușim, datorită comportamentului nostru interior, nu ne urmărim felul nostru de a fi și nu reușim să facem pentru noi înșine și pentru ceilalți ceea ce am spus. De asta, dacă vrem să lucrăm cu această atitudine de mândrie, de a o elimina, avem nevoie să urmăm ceea ce spunem nouă înșine și altora și să ne armonizăm cu acest lucru. În aceeași măsură, cu cât mai mult o să înfăptuiesc și cu atât mai puțin o să vorbesc, cu atât mai mult mă apropii de eliminarea ego-ului. A treia direcție, dragii mei prieteni, aici sus vreau să vă arăt, este o rozetă foarte frumoasă care mă face în această casă care se numește Chapter House din Lincoln Cathedral. Întâmplarea face să fiu singur acum aici și să ascult liniștea aceasta. Al treilea punct este ascultarea. Ascultarea este unul dintre cele mai mari elemente de a elimina sau metode de a elimina ego-ul. Să văd că atunci când ascult, învăț, primesc, dăruiesc atenția mea, energia mea, ascultarea mea, timpul meu. Când ascult, pot să mă pun pe mine pe al doilea loc, pot să învăț despre ceilalți, pot să-i cunosc pe ceilalți, pot să le văd atitudinile încât să nu ajung și eu dacă nu-mi place ceva la acel om. Prin ascultare, această atitudine divină de a asculta, de exemplu, noi când ne rugăm la divinitate, presupunem că divinitatea ne ascultă și de asta și noi când vrem să ajungem la un grad divin mai înalt, avem nevoie să învățăm ascultarea și față de noi înșine și față de ceilalți și să ne ascultăm gândurile, trăirile, să ascultăm pe ceilalți și vorbesc, să ascultăm și acest video și să fim într-o stare mai mare de ascultare. Am vorbit cu mai mulți oameni din diferite medii religioase și ascultarea este unul dintre cele mai importante și grele atitudini pe care un om poate să le facă pentru a elimina ego-ul. Astea trei azi vi le-am oferit așa din inimă pentru voi și sper să vă fie utile pentru a ieși din deviație, din această lipsire de viață a rațiunii noastre și să intrăm în viața noastră interioară prin simplitate, prin bunătate, prin smerenie, prin altruism și să reușim să ne conducem puterea interioară prin a nu mai căuta din exterior să primim și a elimina această atitudine a ego-ului care ne face mai mult să trăim în suferință inutilă decât să fim fericiți în această viață. Dragii mei prieteni, cu bucurie vă las cu inima curată și să aveți putere să verificați, fără să credeți, să vă fie de bine.